Și salutare internet și bine v-a regăsit cu bine Alex la garaj aici, după cum vedeți tura asta. M-am gândit pentru că mi-am rezervat toată sâmbătă asta după masă ca să mă montez accesoriile ce mi-au venit în ultimele 2 săptămâni pe Bela. M-am gândit să vă fac un clip, practic să am cu cine vorbi cât fac activitatea asta, unul la mână să nu mi se pare că mi-e urât sau să nu fie urât singur, cum s-ar spune, și doi la mână m-am gândit că poate vă util să vedeți exact ce accesorii am luat, cum se montează, ce am montat, poate aveți și voi 1300 și căutați inspirație pentru ce v-ar mai trebui, poate aveți alte motociclete și căutați inspirație pentru ce accesorii v-ar mai trebui. Nu contează, împreună să ne petrecem după masa asta împreună, să punem ce avem de pus pe ea, vă arăt imediat exact și toate accesoriile pe care le-am luat și să mai povestim un pic cât trec prin activitatea asta de aici, din garajul meu de om care stă la apartament și închiriază un garaj la 1 kilometru aproape de blocul lui. Da, it is what it is, nu sunt milionar, nu stau la casă în Cluj, nici nu vreau să mă mut din Cluj, așa că facem ce putem, cu ce avem, chiar dacă stau acum vecini afară aici să uite la mine. Asta e viața. Și hai să ne dăm la treabă să vă arăt exact ce accesorii am pus deja pe ea până să ne apucăm de filmat videoclipul ăsta și ce accesorii am pregătite aici, ce urmează să le punem practic. Poate o să vă ia prin surprindere, dar nu am apucat mare lucru să montez momentan. Ăsta e un suport de cameră, l-ați văzut deja în episoadele trecute pe care îmi țin camera cu care filmez B-roll, să mă vedeți, și mi-am pus top case-ul. Top case-ul meu vechi de la Motea, pentru că nu am vrut să schimb ăsta, să-l dau cu motocicleta veche să-mi iau altul, pe sistemul lui de prindere, nu știu cât vedeți voi aici, care se potrivește cât de cât cu ceea ce urmează, și anume astea de aici, hai să mut un pic gimbal-ul, așa, suporții de side cases și top case de la Givi. Astea sunt un kit care sunt special pentru 1300 GS. Astea le-am montat primele la câteva zile după ce am primit motocicleta. Să stau de aici de unghiul ăsta să-l vedeți mai bine. Deci cum a zis, top case-ul, și nu am vrut să renunț, că am deja câteva stickere pe care le-am ales cu greu, dar le-am ales și voiam practic să mi le păstrez. Pe lângă asta, îl știți toți din traficul din Cluj, mult l-ați văzut, ați oprit să faceți poze cu rățușca mea. Și ce am apucat să montez săptămâna asta, anume gentuțele astea, practic, pe care mi-am dorit eu, sau cu care mi-am dorit eu să înlocuiesc fosta gentuță de crash bar ce aveam la 750 GS aici. Acum nu mai am cum să pun, că ar fi prea în exterior, și mi-am luat astfel două de gentuțe de se prind aici de sub corții de top case. Din păcate nu o să mă încapă nici jumate din chestiile care mi-au încăput în gentuța de crash bars, ce am avut-o pe 750. Da, na, asta e viața. Ne descurcăm cu ce putem. Da? Și acum hai să vă arăt exact ce accesorii avem de gând să montăm astăzi. Și va trebui să mă scuzați pentru deranjul de lângă garajul meu, dar asta e viața, da? Aici avem două extensii pentru handguard-uri, protecție la vânt, că tura trecută când am mers iarna, când am venit pe vremea aia de 3 grade noapte de la Bistrița, mi-au degerat mâinile că am renunțat la mânușile de iarnă. Și chiar și cu încălzirea în manșoane tot mi-au degerat mâinile, așa că mi-am luat extensii pentru handguard-uri. Și aici, în chestia asta mică, este o protecție pentru cardan, pe care o să montăm astăzi împreună. Să vedem ce mai avem aici. Aici avem ciocul negru de 1300, nu știu cât îl vedeți, e dezasamblat momentan, care o să vină aici, ca la modelul vechi, ca la 1250 GS, și o să punem unul de ăsta. Și mai avem aici un suport de tank bag, un inel practic, care se va prinde de rezervorul meu ca să pot pune tank bag-ul de la SV Motec. Și cred că astea sunt toate. Dar vedem, că mai am prins la zilele astea, o să mă mai uit, nu e nicio problemă, dacă mai găsim ceva, tot astăzi împreună o să le montăm. Deci, hai să ne dăm la treabă, numai că nu prea știu exact cu ce să încep. Și mi-am o ladă acolo. Da, acolo cred că am numai tank bag-ul propriu zis. Da, vedem imediat ce mai găsim. Și cred că o să încep cu chestia asta de aici, nu știu cât vedeți aici jos. Da, în fine, cu extensia de la ciocul 1300-ului, extensia ciocului belei, ca să fie corect. Și să vedem ce trebuie să montez și cum să montez și să mă uit un pic peste schemă. Știți care e faza? Vă zic adevărul, că am luat majoritatea plasticelor astea, Majoritatea astea ce le-am luat de pe AliExpress. Da, asta trebuie să vină așa, oare?
și fiindcă sunt luate de pe AliExpress, bineînțeles că vin fără instrucțiuni. Și nu înțelegeți acum în cap, că ți-e la BMW de 20.000 de euro și ții de pe AliExpress. Ba, am iau, că sunt maniste plastice care nu cred că au mare efect, cam la nimica. Și n-are rost, pentru că protecția asta ce o să vină acum aici, la BMW costă aproape 100 de euro sau în jur de 100 de euro. Eu de pe AliExpress am luat-o cu $30. Așa că pentru un plastic nu o să mă agit foarte tare să le iau la preț întreg de la BMW, când, again, există AliExpress-ul și pot să le iau liniștit de acolo. Hai să... Am pus primele 2 clipsuri aici și acum trebuie să văd cum se asamblează ăsta exact. Trebuie să-i văd poziția, că ar trebui să încapă într-o singură poziție, dar încă nu știu care e aia. Bun, hai că facem progrese. M-am uitat în mesajele mele de pe AliExpress, nu sunt chiar așa de prost și nici chinezii ăștia nu sunt chiar așa de proști, pentru că m-am uitat și mi-au dat poze cu instrucțiunile de instalare în privat. Așa. Și acum terminăm de înșurubat ăsta și practic am asamblat ciocul. Ta-da! Asta e ciocul și o să vină aici. Așa, să vedem că nu-i mare scofal. Acum, cred că probabil va mai trebui doar să reglez unghiurile la clipsurile astea, să fiu sigur că prind și că sunt așezate cum trebuie. Hai să vedem. Și următorul pas ar fi să punem aici extensiile, asta, să pun asta jos, să punem extensiile de handguards, care ar fi, astea sunt, deci așa, trebuie să deschidem șurubul ăsta, aici au 2 cleme, hai să văd dacă vedeți voi din poziția asta, să astea 2 cleme și puse aici și aici mai este un șurubel în capătul ăsta. Să vină aici cu sculele și să strâng cheile, dăm jos ăsta că e un Torx. Bun, am rezolvat și protecțiile de la handguard-uri, ia să mut ăsta un pic să vedeți mai bine. Deci așa arată acum cu handguard-urile înălțate. Zic că arată și mai bine, sper să fie și mai util cu protecția asta extra la vânt, mai ales pe temperaturile astea scăzute de iarnă. Bun, așa, și pentru următorul pas o să ne complicăm un pic, pentru că e un pic mai complicat, dar așa mai complicat, cu atât mai complicat să zic, pentru că trebuie să instalăm tank ring-ul pentru tank bag-ul de la SV Motec și sunt mai multe componente la ăsta și mai multe manuale, așa că hai să încep să nu cadă pe aici. Ăsta e tank ring-ul propriu zis și grămada de șuruburi și garnituri și manualul, da? Manualul care nu zice mare lucru. Asta e tot. Bun. Hai să vedem. Mai este o hârtiuță aici care îmi dă un cod QR. Da. Și ar trebui să văd asta. Ce am uitat să precizez mai devreme, la extensiile astea de handguard-uri sunt luate tot de pe AliExpress, că sunt efectiv doar 2 bucăți de plastic cu 2 șuruburi, atâta primiți la ele. Ne găsim manualul în engleză pe site la ei cu tot ce am primit și am o grămadă de instrucțiuni. Bine, urați-mi noroc! Asta e că am primit și chestia asta, care din ce am înțeles e o placă de înălțare cu aproximativ 18 mm și nu știu dacă asta îmi trebuie, un opțional dacă o vreau sau chiar trebuie să-și montez. Și sunt un pic mindfuck în momentul de față că nu știu cum să procedez. Dar mă uit pe manuale și îmi fac o idee. E foarte ciudat manualul ăsta. Deci din ce înțeleg eu am trebuit să am 8, 6, 10 șuruburi. Am 10, 2, 4, 6, 8, 10 șuruburi. Deci odată inelul ăsta de jos să-l prind în 4 șuruburi și după inelul de sus în încă 6 șuruburi. Da, nu mi-e clar. O să mă pun să caut pe YouTube, că e cel mai sfânt. Bun, cu un pic de YouTube am rezolvat problema. Știți care era? Că el îți vine cu mai multe șuruburi pentru mai multe motociclete. Deci mi-am dat seama acum de pe YouTube că vine și pe același kit practic și pentru 1250 GS și de aia am o grămadă de șuruburi, da? Și am ajuns la exact ultimul punct.
în care ce-am țipat un capac de colo-colo. Mai trebuie să pun niște garnituri aici și ăsta pe YouTube zice să le pun la ăsta thread locker și aia o să fac, dar înainte de toate trebuie să văd că ăsta e cu închidere cu imbus într-o parte. E o garnitură mică, nu știu cât o vedeți voi, e o garnitură mică și neagră și asta trebuie pusă aici. Ia să văd. O singură chestie, știți ce? Până nu uit acum, să vă zic, la BMW-uri, la GS-uri de astea cu închidere magnetică sau BMW-uri în general cu închidere magnetică la rezervor, când strângeți astea ca să vă montați inel pentru tanking, să fiți atenți că, vedeți? Așa, se închide și se deschide cum trebuie încă ăsta. Că dacă îl strângeți prea tare, nu o să se mai închide cum trebuie capacul de la bușonul de la rezervor. Dacă strângeți prea tare, astea două șuruburi de față. Dar nu-i cazul că văd că o mers. Bun. Și ce mai am de făcut? De montat astea la alte. Astea sunt șuruburile originale la BMW, trebuie să le pun bine ca să le marchez, să știu ce cu ele. Bun, hai să vedem manualul la gentuță. La gentuță mi-a dat manual ca oamenii, gen fizic. Și hai să vedem ce am de făcut. Bun. Am rezolvat asta. Am pus-o fără înălțător, că aia e de fapt în pachetul ăla ce nu știam ce, adică plăcile astea schid de înălțare, sunt 3 plăci de 6 mm. Dacă ai nevoie cumva de ele, sper să nu am. Și ideea acum, după manual, e să punem asta, gentuța la locul ei. Asta e eliberarea, bun. Ia să închid gentuța o secundă să nu zboare chestiile din ea. Bun, nu merge nimica. Când mijiți un pic ochii aici, efectiv atinge geanta, dar numai se lipește. Că asta e problema de fapt ori pe două. Da? Da, încape cu. Deși aș putea să dau jos, să mai pun și al treilea distanțier, măcar să știu o treabă și aia o să fac. Perfect. Hai să vedem. Că acum n-ar mai trebui să atingă cu nimica. Asta roșie în față. Perfect. Și acum stă în aer și nici nu mai lovește rezervorul. Ia să vă arăt. În față, nu știu cât vedeți voi, dar acum este loc, gentuța stă în aer, nu mai atinge aici, din unghiul ăsta. Asta e treaba. Și mai are ceva reglaje în interior, dar sincer să vă zic, nu știu ce-s cu ele. Și asta e tot. Perfect. Deci asta avem până acum. Am montat gentuța pentru rezervor. Am montat extensiile la mână, la mâini de fapt, pentru ambele mâini. Arată foarte bine extensiile astea. Mă bucur că le-am pe astea transparente. Și am montat ciocul. Protecție la cardan, care e o garnitură ce trebuie să o pun aici, dar nu știu dacă mai închei să fac asta. Deci vedeți garnitura asta, de fapt suportul ăsta de cauciuc și se prinde cu un șurub acolo în interior. Hai să văd cum fac și asta rapid. Mi-am dat seama de ceva. Acum am mutat motocicleta și văd aici, vedeți, îmi lovește șurubul de la mountul de cameră în geantă. Deci trebuie să găsesc altă soluție, să dau jos asta, să găsesc altă soluție aici. Adică să mut ăsta, nu geanta, că geanta n-am cum să mut. Și ultima parte aici, trebuie să scoatem ăsta, da. Am asamblat protecția de cardan. Sper că vedeți ceva. Și asta trebuie scos capacul și băgată înăuntru. Da, îmi dau eu seama că s-ar putea să nu am cu ce să scot căpăcelul ăsta. Ba da, hai că merge, uite aici.
Și asta e tot. Pac. Perfect. Asta e tot. Ce minunat a ieșit și ce ușor a fost. Și ăsta trebuie să, când ajung în casă, învățătură de minte și pentru voi, să știți acasă care vă uitați, luați-vă un label maker, de la de făcut etichete, faceți o etichetă scurtă, pac, lipiți pe el și pe viitor să știți ce îi. Nu, dragilor, mersi că ați rămas până aici. Singurul lucru ce mai este de făcut e să le pun pe cricul lateral și să o pun aici la locul ei, că unde stă, cam blochez mare parte din garaj. Și nu e frumos din partea mea să fac asta, mai ales că am coleg de garaj care folosește și el. O să o dau aici mai la o parte. No, dragilor, cam asta a fost ora de mecanică auto, ca să zic așa, mecanică moto. N-am făcut noi tare multă mecanică împreună. Ca un rezumat ce am instalat astăzi, am pus tank bag-ul, implicit cu inelul de prindere de rezervor, am pus extensiile la handguard-uri, am pus protecția extra la cardan, alarma. Stați liniștiți, ok? Și am pus în față extensia aia la cioc, care nu are absolut nicio valoare decât emoțională pentru mine, că îmi place la nebunie cum arată când o văd cu protecția neagră. Dacă ați rămas până aici, vă mulțumesc foarte mult. Dacă mai vreți să vedeți clipuri de genul ăsta, nu de mecanică, că nu prea mă știu la mecanică, așa de moșmundit la motor, lăsați-mi jos în comentarii dacă vă interesează. Dacă ați rămas până aici și nu sunteți abonați, am să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și abonare. Mă ajută extrem de tare, după cum vă dați seama, să cresc canalul. Puteți să lăsați în jos un comentariu bun, rău, fiți critici, nu fiți nepoliticoși, comentarii nepoliticoase să le șterg. Puteți să plesniți butoane de like, puteți să plesniți butonul de share către un prieten de-a vostru care are și el 1300G sau 1250G, să-i dați idei ce accesorii să-și mai pună pe ea. Și ce să zic, până data viitoare, apă, pai și bătaie și asfalt uscat.